Titlu: Cronicile Anunnaki. O istorie interzisă, introducere în actul 1, rădăcinile cosmice. Cu mult înainte ca istoria să fie scrisă în cărțile noastre școlare, cu mult înainte ca marile piramide să străpungă cerul sau ca primele orașe să se ridice în Mesopotamia, pământul a fost vizitat. Aceasta nu este o poveste despre zei mitologici. Este o cronică despre carne și oase, despre tehnologie și despre supraviețuire. Este povestea celor care, conform tăblițelor sumeriene traduse de Zecaria Sitchin, au coborât din ceruri pe pământ. Ei sunt Anunnaki. Iar istoria lor începe nu aici, ci la miliarde de kilometri departare, pe o planetă rătăcitoare numită Nibiru. În cosmologia sumeriană, Nibiru este a 12-a planetă a sistemului nostru solar, o lume uriașă, cu o orbită vastă care se apropie de Soare doar o dată la 3600 de ani. Dar Nibiru era o lume pe moarte. Atmosfera sa esențială începea să se subțieze. Radiațiile cosmice pătrundeau tot mai adânc, iar viața era amenințată cu extincția. Savanții Anunnaki au venit cu o soluție disperată, să suspende particule fine de aur în atmosferă pentru a crea un scut protector. O oglindă care să reflecte căldura și lumina. Dar aurul era o resursă rară pe Nibiru. Aveau nevoie de cantități industriale. Și astfel, scanerele lor s-au îndreptat către interiorul sistemului solar, către o planetă albastră, bogată în metale prețioase, către Pământ. Actul 2. Călătoria și asolizarea. Drumul spre noi nu a fost o simplă croazieră, a fost o misiune de comando. Pentru a ajunge aici, navele lor, carele cerești, au trebuit să traverseze ceea ce textele antice numesc brățara cioplită. Noi o numim centura de asteroizi. Pentru Anunnaki, acesta era locul unei vechi bătălii cosmice, un câmp minat de resturi planetare zimțate care se roteau haotic în întuneric. Conform epopeii creației, Enki, liderul acestei expediții, a trebuit să își folosească armele cu apă, armele terorii, pentru a sparge stâncile din cale. Fiecare trecere era un joc cu moartea, dar nevoia de aur era mai presus de orice frică. Odată trecuți de pericol în fața lor, a apărut Ki, a 7-a planetă, Pământul. Nu au aterizat pe uscat. Textele descriu o asolizare controlată în apele Golfului Persic. Îmbrăcați în costumele lor de pește, probabil costume de astronauți etanșe, Enki și grupul său de pionieri au pășit pe țărmul mlăștinos al Mesopotamiei. Acolo, în delta dintre Tigru și Eufrat, au pus piatra de temelie a primei așezări extraterestre din istorie. Au numit-o Eridu, căminul din depărtare. Comandantul Enki a spus: aici ne vom stabili, aici vom extrage salvarea lui Nibiru. Dar aurul din apele Golfului era puțin. Adevăratele filoane se aflau adânc în pământ, în sud-estul Africii, în ținutul numit Abzu. Actul 3. Revolta și creația genetică. Munca în minele din Abzu a durat 40 de șaruri, peste 100.000 de ani pământeni, până când zeii minori, Igigi, cei care munceau în praf și întuneric, s-au răzvrătit, au dat foc uneltelor și au înconjurat palatul comandantului Enlil. Soluția la această criză nu a venit prin arme, ci prin știință. Enki a propus o erezie genială, să creeze un Lulu Amelu, un muncitor primitiv. Dar cum transformi o teorie mitologică într-o posibilitate științifică? Aici, Zecaria Sitchin face cea mai îndrăzneață afirmație a sa. El susține că tăblițele sumeriene nu sunt metafore, ci rapoarte medicale. Să privim simbolul modern al medicinei, caduceul. 2 șerpi încolăciți în jurul unui baston. În Sumer, acest simbol îi aparținea lui Enki, numit și Domnul Șerpilor. Sitchin ne invită să privim acest simbol prin ochii unui genetician modern. Cei 2 șerpi nu sunt animale. Ei reprezintă dublul helix al ADN-ului uman. O structură pe care noi am descoperit-o abia în 1953, dar care era sculptată pe sigilii cilindrice acum 6.000 de ani. În laboratorul Bit Shimti, Enki și Ninhursag s-au confruntat cu o problemă de compatibilitate.
Aveau nevoie să combine genomul evoluat al Anunnaki cu cel al hominizilor de pe pământ, probabil Homo erectus. Textele descriu procesul de fuziune. Sitchin traduce termenul teema nu ca personalitate, ci ca ceea ce leagă memoria, adică ADN-ul. Au avut loc nenumărate eșecuri. Tăblițele descriu ființe care nu puteau să-și rețină urina, ființe cu organe deformate, monștri biologici. Este o descriere brutală și onestă a unui proces de trial and error, specific științei, nu magiei divine. Și aici intervine veriga lipsă. Antropologii recunosc că evoluția umană are un salt inexplicabil. Creierul nostru și-a triplat volumul într-un timp geologic ridicol de scurt. Dacă acceptăm teoria Anunnaki, acest salt brusc capătă sens. Nu am așteptat evoluția, am fost forțați să evoluăm. În final, au obținut perfecțiunea, un model viabil numit Adamu. Privind la creația sa, Ninhursag a ridicat ființa în sus și a strigat: „Eu am creat! Mâinile mele l-au făcut!” Omul fusese creat, dar nu pentru a stăpâni pământul, ci pentru a-l săpa. Actul 4. Fructul cunoașterii și expulzarea. La început, Adamu și perechea sa erau hibrizi perfecți, dar sterili. Zeii aveau nevoie de mai mulți muncitori, dar procesul de clonare era prea lent. Enki, mereu rebelul, a decis să facă pasul final. Fără aprobarea Consiliului, a modificat din nou codul genetic. Le-a oferit cunoașterea, capacitatea de reproducere sexuală. De ce a fost Eva creată din coasta lui Adam? În sumeriană, cuvântul pentru coastă este Tei, dar Tei mai înseamnă și viață. Printr-o eroare de traducere, esența vieții, materialul genetic, a devenit o simplă coastă osoasă. Rezultatul a fost o explozie demografică. Oamenii au început să se înmulțească necontrolat. Zgomotul umanității a devenit asurzitor pentru Enlil, comandantul suprem. Ceea ce a urmat nu a fost o izgonire din cauza unui măr. A fost o evacuare forțată dintr-o rezervație protejată. Enlil i-a alungat pe oamenii din Eghidin, condamnându-i să supraviețuiască singuri în sălbăticie. Dar Enlil nu terminase cu ei. El aștepta doar ocazia potrivită să șteargă greșeala fratelui său de pe fața pământului. Actul 5. Potopul și războaiele piramidelor. Sfârșitul primei ere a venit prin apă. Pe măsură ce Nibiru se apropia din nou de pământ, atracția sa gravitațională a destabilizat calota glaciară din Antarctica. Enlil știa că valul uriaș va veni și a cerut tăcere, dar Enki a găsit o portiță. I-a vorbit unui perete de stuf, în spatele căruia asculta Ziusudra Noe. I-a dat planurile pentru un submarin etanș. În timp ce apele înghițeau orașele, zeii Anunnaki s-au refugiat pe orbită. Când apele s-au retras, ei au avut nevoie de oameni pentru a reconstrui. Dar pacea nu a durat. Dacă oamenii au fost creați în laborator, atunci pentru ce au fost construite piramidele? După potop, Anunnaki aveau nevoie de o nouă grilă de aterizare. Au ales centrul pământului, Egiptul. Aici, arhitectul Ningishzida a proiectat Marea Piramidă, nu ca mormânt, ci ca baliză. Sitchin descrie războaiele piramidelor, conflicte brutale între clanurile zeilor pentru controlul acestor instalații spațiale. Miza nu era teritoriul, miza era accesul la cer. Textele sumeriene descriu o bătălie în care Ninurta, fiul lui Enlil, asediază piramida. El intră în inima structurii și smulge pietrele strălucitoare, cristalele care emiteau raze pulsatorii pentru ghidare. Acest conflict a escaladat până la punctul fără întoarcere. În peninsula Sinai există și astăzi cicatrici geologice, pietre negrite și vitrificate. Sitchin susține că acestea sunt rezultatul utilizării armelor terorii, arme nucleare folosite pentru a opri ambițiile zeului Marduk. Vântul rău, un nor radioactiv, a plutit spre est, ucigând totul în calea sa. Așa a căzut Sumerul. Încheiere, moștenirea și întoarcerea. După distrugere, au plecat, lăsând în urmă temple goale, piramide dezactivate și o promisiune scrisă în stele. Unde sunt ei acum? Dacă Nibiru are o orbită de 3600 de ani, calculele sunt neliniștitoare. Zecaria Sitchin a murit convins că istoria nu s-a terminat. Minele antice din Africa au rămas.
ADN-ul nostru poartă încă semnătura acelei fuziuni imposibile. Întrebarea nu este dacă se vor întoarce. Întrebarea este, când vom vedea din nou acea stea roșie pe cer, îi vom întâmpina ca pe niște zei sau ca pe niște invadatori? Pentru arhivele timpului, rămâneți curioși.